Persoanele care nu își pot permite costurile unui proces sunt ajutate de către stat. Concret, potrivit ordonanței de urgență numărul 51 din 2008, toți cei al căror venit mediu net lunar pe membru de familie este mai mic de 800 de lei vor putea beneficia de ajutor public judiciar. Ajutorul poate fi solicitat în cauze civile, comerciale, administrative, de muncă și asigurări sociale. Singura excepție o constituie persoanele implicate în diverse cauze penale. Formele ajutorului public judiciar acoperă toate palierele, de la plata onorarului către avocat, plata expertului, traducătorului sau interpretului folosit în cursul procesului până la plata onorarului executorului judecătoresc, scutiri, reduceri, eșalonări sau amânări la plata taxelor judiciare. Potrivit legii, pentru a putea beneficia de plata integrală a cheltuielilor de judecată, petenții trebuie să se încadreze în limitele salariale prevăzute de lege. Cu alte cuvinte, venitul mediu lunar al acestora trebuie să se situeze sub 500 de lei pe membru de familie. În cazul celor cu până la 800 de lei pe membru de familie, statul se oferă să-i ajute cu jumătate din cheltuielile necesare. Deja băcăoanii cu venituri mici care vor să apeleze la instanță au început să solicite ajutorul judiciar. La secția comercială sunt luate în evidență două solicitări. Una este pentru eșalonarea taxei judiciare în cuantum de 99.000 de lei în 4 tranșe. Cealaltă cerere a fost respinsă pentru că nu s-a făcut solicitarea pe ordonanța numărul 51. La secția civilă, în luna noiembrie 2008, au fost 6 cereri admise. În luna decembrie s-au depus 3 cereri la ordonanța numărul 51, din care au fost admise 2, iar luna trecută s-a admis o singură cerere de ajutor judiciar. A declarat Maria Oborocianu, purtătorul de cuvânt al Tribunalului Bacău. Nici curtea de apel nu a scăpat de solicitările cetățenilor. La secția comercială s-au depus 14 cereri în baza ordonanței numărul 51, din care 7 au fost respinse, iar la secția civilă s-au depus 7 cereri, din care 3 au fost admise. Știți că persoanele cu venituri mici au dreptul la ajutor judiciar? Deci dumneavoastră, dacă vă judecați și dacă aveți pensia sub 500 de lei, trebuie să primiți ajutor de la stat. Știți lucrul ăsta? Nu. Dar v-ar ajuta să primiți ajutor? Ca să vă, să aveți dreptul la un proces corect? Am primit 6 milioane și de la 6 milioane mi-ai dat de ajutor. Am auzit, dar nu știu precis. Dar credeți că e bun lucru, acesta? Da. Ajută bun. Pentru accesul la justiție? Care are pensia mică, e bun. Ajută. Da. Deci se mai gândește statul și la oameni. Da, foarte bun. E bun că nu se scoți atâția bani. Mai ales dacă ai o pensie mică de 2-3 milioane, cu ce străiești? Nu am medicamentele scumpe acum. E bun, dar de la ce pensii? Chiar și de la 800 de lei. La 800 de lei ar fi bun. Că nici eu nu depășesc 800. Dar plătesc avocatul, n-am încotro, trebuie să-l plătesc. Păi acum ați putea obține ajutor și pentru plata avocatului. De acum nu mă, ce mai faci, gata. Dar pe viitor e bine, nu? Dar e foarte bine. Păi cum nu fie bine pentru amărâți ăștia? Am muncit de 35 ani și de 700 de lei pensii. Și avocatul cu cât îl plătiți? Depinde. De la 500 până la 1000 ceva de lei, depinde după gravitatea cazului. Este foarte bine pentru că sunt foarte multe persoane care n-au posibilități de așa angaja un apărător și de cele mai multe ori un apărător numit este un apărător numit. Nu are niciun interes care să reprezinte clientul. Nu, n-am auzit. Eu am un pensie picat de boală. Ce pensie aveți? 2.600.000. Aveți dreptul la ajutor judiciar? Da, nu am știut. Primim ce costă procesul vreo 10 milioane de până acum. Nu. Deci ca să poată avea acces la un act de justiție corect, primesc un ajutor pentru plata avocatului, pentru executorul judecătoresc. Da, am auzit ceva la televizor, ce dar nu credeți, pot să... este un lucru bun? Da, da. Sunt multe persoane cu venituri mici care ajung... Să fie dreptate. Și cu salariul mic și omul, știți cum e, dacă nu dă, nu câștigă.